cât e ora? Oare bună, cum ai speriat? Ce vrei tu de la mine? Eu sunt în concediu și dorm cât vreau. Hai, lasă-mă în pace, nu mă deranjă. Și mă nervează eu atâta, nu. Pălufa, hai vă las-mă în pace, eu sunt în concediu. Și pățan, că lasă-mă să dorm. Gloria, eu în 5 minute mă întorc, dacă nu te scot, nu-i duci. Hai, du-te. Înțeles? What the dog doing? Ui, și mă săturat e pe mine. Eu sunt în concediu, nu sunt în pace, dorm. Eu sunt în concediu și vreau să dorm. E, nu mă enervat, Pălufa. A few moments later. Pane bună, faci ce faci tu, mă? Eu ți-am spus, trezești? Pane bună, eu ți-am zis că eu sunt în concediu. Care concediu? Trebuie să lucrezi și-o luat el concediu. Trebuie să aduci bani în casă. Concediu și-o luat, mie mă de la lucru. Bun, nebună n-ai pe... E plecat, Ce m-a săturat eu de tine. Concediu. Ba, dar nebună mă ești tu. Hai mă repede, te-am amenințat? Și șoc i-a intrat eu. Fetele, dați-mă ascund aici la voi, cum am stat nu-mi dea pași să dorm. Ascultați, dacă e vine, spuneți că eu nu sunt aici, bun? Fetul ăsta tot nu mă uit așa, la voi. Băi, scoală-mă, tată, nu mă chiar, gata, spus, mă să trag. Gata, iubușca, nu mă scot. Și de scoală, sculați-vă și hai să facem curată tot casa, mă înțeles? Noi vrem să ne odihnim, O? mereu O? la copac. O, la coparc, e bună idee. Hai, fa, la coparc, să distrăm fetele astea, fa. Tu nu vezi că le vor la coparc? Care acopacă-i n-am bani de acopac? Și miști așa că n-ai bani, stai cu punga plină, de cum am are bani. Всё, hai, ne sculăm și ne ducem, hai să distrăm fetele astea. N-am eu bani, trebuie să duci la lucru, nu știu cam un lodă. O, fa, nebună. Fetele ești mă repede, Oi. da, Ce faci? Gata, gata. Dar tu și nebună mă ești. Acopac, Vai. de concediule. Gata! Luba, tu ești o nebună. Și mă săturat mă duc. Până nu mă nerva. Gata, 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 Luba, uiși. Hai, hai. Scamul, revenim. Revenim. My ears burn. Hai. 5. 3. 4. 5. Ne vrem la copac, e vară și ne vrem să ne distrăm. Ce problemă, voi și atunci tașini tata, te hotărăști, corect? Da. Ce ai de să-i? A, nici Leopșca, noi glumim. Hai, să mergi, mergi. Mergi. Hai. Tac, fetele. Plan uragan. Ura! Amuș, tata hotărăști, tata dacă o promis, ne ducem, ok? Da. Îi facem, amuș, îi venim noi de hack, lui mama, așa cum știm noi. Corect? Da. 5. Nope. Fetele, îmi pare rău, dar noi nu ne putem duce la acopar. Mam, ta asta e nebună, uite m-a lăsat fără bani. Cu 20 lei m-a lăsat, voi vă închipuiți. What? Eu știu, mă, ne-a scos bani. Serios? Ia, vină încoace cu mine, vină și arată lui tata, vină mă repede. Hai, arată lui tata, unde a pus mama și ia banii? Iată-se. Și? What? În liceu? Tu serios? Ești sigură? Ia arată unde? În liceu? Serios? Bravo, Mirela, ura! Câți bani aici! Dar noi cu banii ăștia și în Madagascar ne ducem și în Dubai, ura! Ne ducem să ne distrăm. What the dog doing? Veneți încoace. Câți bani! Fatality. Ascultați! Dar noi înainte de a ne duce să ne distrăm, trebuie să-i facem o farsă lui mama. Altfel, ea nu o să ne dea voie să ne duce să ne distrăm, corect? Da. Amuș, îi facem cea mai nebună farsă și am plecat unde? Să ne distrăm! Fatality. Amuș, tata se gândește, face ciuru! Ha. Fetele, ia uitați așa de tata. Ție unul, la comanda mea, la atac, ok? Vedeți cum așa. Mama! Noi avem o provocare pentru tine. Ce provocare? Ne dai voie să ne ducem la aquapark sau nu? Nu vă mai dau voie. Ești sigură?
Sigur, du-te capul meu! Noi încă o dată te mai întrebăm, ești sigură? Tu te mai dai pași și duci ca treabă! Fire! Hai, ieșim! Hai, Petre, ieșim! Țineți! Hai, gata, mama! Rămâi acolo! Noi plecăm la distracție! Hai, să mergem! Hai, Luba, stai acasă! Mergem! La distracție! My ears burn! Ura! Ne ducem la distracție! Ne ducem să ne distrăm! Ha, sfârșit odihnă. Lasă, Luba, mi stă acasă, dar eu o să mă odihnesc. Și ghinești. Ce rai? Ui, bля, Luba, cum fac mai găsești aici? Eu nu pot să înțeleg. Ce ai crezut că eu n-am să găsesc? Ai luat banii și ai venit să te distrezi singur? Dă-mă repede banii! Care bani faci cu tine? N-am eu nici un ban al lui Nic. Da, mai bani, o să așa pune până așa. Banii, da, Hai, bă, vă mai găsești. Fetele, scuze! Mama ne-a găsit! Uite! Vine încoace! What the dog doing? Aici! Stați! Vine încoace! Aici! Mai și miros aici. Slască! Amuși, bani, nu și brăpa. Am plecat! Mama nu ne-a găsit! Ura! Ne ducem la scăldat! Ea nu ne găsește, așa-i? Fuga! Adio! Am plecat! Ui, mama! Repede, fuga! Am plecat! Hai, fetele, plecați! Taci, Luba, ești te distrează! Gata, Lubușca! Пока, Любушка! Люба, come on! My ears burn! Люба, молодец! Любушка, моя! Люба! Luba, noi am venit la distracție și plângem. Corect? Luba, noi am venit să ne distrăm. Hai, fetele, lăsați și am plecat. Păcat! What the dog doing? Hai, luăm câte un covoraș și la următorul tobogan. Hai, mergem. Fuga sus. Fetele. Hai, voi vă duceți înainte, dar eu mă ascund să-i fac o farsă lui mama, bine? Hai, fugiți repede. Game over. Hai, Любушка, ajunge-ne de urmă, papa! Hai, Luba! Hai la distracție! Bă, Luba! Hai, vă liniștești, fă! Chiar n-ai înțeles că noi am venit să ne distrăm! Să ne lămurim noi acasă, înțelegi? Care acasă ai? Mare snienă! Gata, fă, Luba, ia ascultă! Eu am văzut topoganul ăsta! Hai, fă, să ne dăm în doi așa, ca în tinerețe! Iuhu! Știi, ți-i minte cum făceam mai tinerețe? Știi, băi, deci tinereța ta, să dau eu... Ba, dacă ești naiv, lasă-mă dau eu singur șfârtini! Rămâi tu, hai, du-te în ani! Tu ce fac cu banii tăi? Banii tăi? Pe topogane azi! Hai, ceau! Oi, Luba, tu ce? Luba! Uai, Luba! Vai, Luba, tu ești nebună! Uai!
Mama lui... Ui, bля! Fatality. Mama lui Jackson! Luba! Fai! Eu din cauza ta, mă din cauza ghinion, cât ce să mă duc! Doamne, te iubește! Adieu, am plecat, că m-am tăstat din mână! Nope, nope, nope.